Spărut. Da, el plus. Cine? Nu știu, Vere, că nu i-am prins ID-ul. Era îmbrăcat în galben. Nu l-am luat. Cum să tragă mașina aia? Nu, 360. din afara tărfului, cred. Ia-mă la tichete, mersi. Dacă vine aproape, atunci Bă! îi tragi la motor, acum. Am tras în Bă, dar pământ. la motor, mă. Am tras în pământ, că m-am uitat la... Am tras... Bă, Vere, intră la mă freacă pe nerv cu naviul lui, că N-ai dai bă. Vere, eu nu mă mai joc la FFA. Că dacă intru în FFA, sunt belat de militari. Cu ei, mă, Ia-ți cover de-aia să nu te vadă. Nu mai stă. De-aia am avut mă 60 de kg și de 61. Aia viața mea te lăudai că ai 50 de kg și vrei 32 în ci. Că fără meu, mai las și la alții vorba aia că am avut prea multe. Că deja ți-ai luat tu prea multe, este? Nu, mai las și la săraci. Nu, la... Te-a luat de... Ia. Bun, jos? Că deja trageți în revolverul. Bă, vedeți că două mașini aici vor să intre în tărf. Stați-mă, lăsați pe casă acolo. Lasă-mă să intre. De ce să plecăm? Stai. Jos din mașină. Șefule, am Jos. protecție 48 de ore, am protecție 48 de Jos ore. din Am dat 1 mașină. milion. De ce mă dai? Eu îți plătesc taxă. Stai să văd, verific eu imediat înainte jos din mașină. Cine Dar plătesc Bă, nu, taxă. coi, ce dracu s-a întâmplat pe bă? Bă, Vere, cine a tras? Sunt handicapați? Coi, nu trage noi, că noi n-am făcut nimic. Salut, Sergiu. Vezi că ăștia fac ilegalități pe tărful meu și fac și RDM. Nu mă fără motiv, fac și ilegalități pe tărful meu. Dar eu n-am făcut nimic. Nu l-am tras, coi, sunteți nebuni. Bun, Am tras noi? Stai să mă uit în Stați locuri, că stai să s-a mă uit în făcut locuri. tichet dacă ați tras. Vorbește, Denis, ce ați făcut aici? Nu știu, am venit aici, vreau să trec și nu știu, Cine s-a te-a omorât? început să trag. Mă, n-am luat Stai să băieții. mă uit în N-am luat locuri. băieții, bă. Bă, dar mai tăceți. Liniște. Darius, te rog să taci. Lasă-mă să vorbesc cu băiatul care a făcut tichet. Darius? Ce-am mai zis? Liniște și tu, Darius. Uite-te și tu. Stai să Bun, ai dovadă... Da, mă, da, am dovadă. Am filmare. Bun. Bine, frate. Stai să mă Vezi uit în cine- locuri, cine... Uite-te. Eu te-am omorât, Stai să vrei să zici și motivul? Ia zi motivul. Motiv. Mai știi când am trecut cu Supraul? Bă, tu n-ai oprit, eu ți-am tras la motor ca să te oprești. Dacă- Bun, ai început focul asupra mea? Băi, Cum e pe se pune tărful meu, RDM? Se e pune RDM dacă el de doar trece. Ce roleplay ai Și are avut cu viteză mine? și Ce tot și după el. Bun, Păi, te mai ia, întreb o băi, dată, ai i-am început tras- focul asupra mea? Ia stai, Edițu, Dă-mi Edițu. revive puțin, Sergiu. Bă, Stai puțin. fii atent, Liniște. nu mai vorbești. Se pune... Liniște, mă. Lasă-mă să vorbesc, fii atent. Sergiu. Liniște. Care nu tace și a respawn. Stai că-mi dă revive. Ai auzit, Darius? Și tu, da, ambii Darius, de fapt. Lasă-i, Ce, bă, sunt ce spectatori, bine? lasă-i în pace. Mă Doar lași, n-ai mă mai lași să treabă. vorbesc, Eu am treaba Sergiu. numai cu cel care l-a omorât pe el. Restul, Iubiță. dacă nu Bine, te bine. dau pentru derajarea tichet. Bine, bine, bine. Mulțumesc. Cu plăcere. Nu-l cunosc pe unul, ne ultimul ne aud. Bun, continuăm, te-am mai întrebat ceva. Ai tras în mine? Băi, am tras la motor, dacă Ai vreau tras te după omoram. mașina mea? Am tras în motor pentru că nu te opreai. Bun, ai tras după mașina mea? Da! Bun, ai început focul asupra mea? Și trebuie să mă omori? Ce rol Da. ai? Da. Pe tărful Da, meu da, ce- are ce- voie ce- Sergiu? Liniște. Bă, Denis, ce te-am zis și ție? Mai Mă, auzit? cum trecu să mă omoare? Sergiu, poți să vorbesc? Bun, s-a fii întâmplat atent. fix. Liniște, El lasă era să... acolo, da? Nu știu dacă era pe tărful meu sau nu, l-am tras în Nu el. eram. A vrut să treacă pe aici, când am văzut, eu țineam cu arma pe el și am văzut că nu oprește, i-am tras la motor, am și pe filmare că n-am pus ținta pe capul lui sau pe mai știu ce căcat. Contează, ai tras Și în după aceea mașina te-ai mea. întors fix după aceea. Nu, s-a întors, era pe acolo și mi-a dat glonț. Eram pe Megamall. Pe Eram ăsta, cu un pe... băiat aici care pe vrea să mecanic cer eram. taxă și vine un băiat și îmi dă glonț, nu știu exact cine mi-a dat. Cred că Și- Edițu, a recunoscut. Bun, Edițu, și te-ai dus acolo sus și i-ai dat glonț. Da, la amândoi. Tu știind că tu intri prin tărful unei mafii. Bun, și trage asupra mea, am voie să Păi trag dacă înapoi. nu oprești,
Bun, am trecut cred că de 2 ori am trecut, m-am dus de la FF, m-am întors aici, dar Băi, nu ți-am ai spus nimic, oprit? dar tu ai tras în mine. Băi, fii atent, din moment ce treci pe teritoriul meu, eu pot Erai să pe te iau, nu strada mă asta și interesează eu eram pe dacă- strada aia alta. Dacă Covorule, treci sau vorbiți, nu. vorbiți, băi, Bă, vorbiți câți abonate nu vorbiți unul peste altul în primul rând. E frumos, Zi nu te-am tu, văzut mama ta? Sergiu, zi tu, Sergiu, că n-am chef Nu acum ai să... 7 ani de acasă. Deci când am fost de mai multe ori pe grup și am avut tichete cu faza asta și am avut și noi grupul, am fost în los. Deci dacă eu îi zic să se oprească și nu se oprește, am voie să trag. Dacă el doar trece și nu-i zic nimica și nu i-am zis nimica de taxă, n-ai voie să tragi. Băi, Adică tu lasă. nu m-ai întrebat dacă Ți-am plătești tras la taxa sau nu. motor. M-ai întrebat Păi, dacă băi, plătești taxa sau nu? Trebuia să te Nu m-ai oprești, întrebat. tu n-ai văzut că eram cu arma pe tine, dar eu Bun. cred că ai văzut. Erai pe strada Sigur asta, am eu eram pe văzut. strada aia la... Ce treaba avea? Eu aveam 300 la oră când am trecut. Băi, eu am pe filmare cum te-ai oprit și după aceea ai început să o accelerezi, deci tu nu m-ai văzut pe mine. Gata, bă, n-auzi, e vina ta, Edit. Dar frate, dacă e vina mea, să fie vina mea. Bun, îi dai jail atunci. Dar tu decizi? Eu uite ce aroganțe pe tine. Aroganțe? Bă, Pe adminule. ce aroganțe? I-am zis să-i Deci că dea îi jail. dai jail. Păi da, ce-am făcut eu greșit ca Adminul- să... Nu e nici Ceva aroganță viața mea. Ticheta roșie, frate, alo. Liniște toți. Așteptați ca Ticheta să roleplay. văd să mă sfătuiesc cu cineva mai Băi, Să era mai- vorbește cu cineva, frate. Vă rog să tăceți. Să nu ne certăm aici. Stai și tu al tab, Sergiu, nu stai aici Liniște să... toți. Uite, să de ce a murit. Păi Dă-i tot și am lui murit. revive, dă-i și tu revive. Oh, Ești ce-ai rău. făcut, Bobit? Ce mă și cu ăsta? Dar el ce roleplay, cu ce roleplay, ce roleplay Cu ăsta mai înțeleg. Cu ăsta mai Atras după înțeleg. Asta cu noi. mine. Ce tot scos roleplay din cap. A tras Stai după puțin. noi. După Ia uite ce aici. te-a omorât pe tine, a tras el. Trasul nu înseamnă doar roleplay. N-am tras, că nu v-am văzut. Păi a tras colegul tău și dacă a tras colegul tău, Băi, gata, frate. hai. Și asta înseamnă că... Tu știai că e coleg cu mine. Da, bă, Acolo unul sunteți pe același unul tăr. pentru toți. Unul pentru toți. aveți aceeași bandană. Ce e așa greu să... Țin galben, A- se vede de la distanță oricum. Bine, mă, bine, bine. Vă vedeți, cred că la Galben. 5 km. Luați taxa-l ăsta cu fan. E face job legal. Are, bă. Și-mi dai și mie revive aici. Ce Sergiu și lui Levi? Mersi. Bă, pot să discut ceva cu voi în afară tichetul? Nu. Bagă-ți voi și Inger, apropo. De ce? Să par mai motor. Mai motoră. Care a zis aia cu voi științe? A tichet pe grup. Bărurile ăla care a zis aia cu voi științe, cred că tu ai... Crede-mă că tu ai nevoie, nu el, care vocea mult mai groaznică decât la ta. Să mor tot. Să mori tu, de ce să mori? Păi el îl dă microfonul de gol. Că microfoanele nu merg toate perfect viața mea. Ca să că nu știai. Așa, overule, te-am chemat pe grup. Liniște Tu, toți. uite ăsta, cu Liniște Joben. toți. Eu Bă, așa. Ca să Stai. nu dau sancțiunea proastă. Bine, stai puțin, Sergiu. Sergiu, stai Liniște. puțin. Vorbește mai rapid. Bine, vreau să vorbești cu băiatul ăsta ceva în afară tichetul. Nu, te duci în cealaltă parte, dacă n-are treabă cu editul sau... Și eu dacă nu doresc să cheamă discut băiatul ceva în din afara altă. tichetului. Bine, da. Norix, sau cum te cheamă pe tine, sărac? Norix mă cheamă, da. Bun, editul vine aici. Am venit. Denis, Așa la e că a mașină. plecat. Bun. Dar nu zic nimic, tac. Ți-am zis să vii. Norix! Da. Am vorbit și cu un grad mai mare ca să nu iau sancțiune sau ceva să mă lămuresc 100%. Odată ce ai început focul asupra lui, el are tot voie să se întoarcă să te moară. La mine pe tărf. Da. Da. Adică Băi, te rog lasă. frumos să sancționezi. Deci e tichet în roleplay, Cu da? Andrei am vorbit. Maxei Basca. Ca să Băi, nu am dau tras în sancțiunea mașina proastă, lui, să păi fiu dacă el sigur. nu... Păi da, ai început focul asupra lui, ca să-l oprești. Deci etichetă în roleplay ăsta, să înțeleg că el mă omoară la mine pe tărf. Poți să spun și eu ceva? Să te întreb, Sergiu, de ceva. Bun, Da. bine, hai dăm pentru etichetă în Dacă roleplay. dacă noi trecem cu viteză pe la el pe tărp și el trage, nu se consideră Bă, RDM? Bă, am tras în mașina ta, Nu, dacă vreau... pentru că Bun, vreau e să-l RDM dacă ai oprească, tras și în vreau mașină să și facă mine. roleplay cu el pentru E că RDM vreau că să-l am omorât oprească. mașina, mă, e la Liniște. Da.
Că Bă, trage lasă-mă, după eu am el vrut ca să să-l spar oprească, motorul. știi, să iei taxa. Că Exact. dacă nu se poate pune în fața mașinii să-l calce, știi? Ok, asta am înțeles. Eu vreau să Asta Eticheta e chestia roleplay, pentru eticheta Sergiu. roleplay. Eticheta roleplay, da? Da. Da, Bun. Oh, eu, să aude sancțiuni. Eu să-ți fac reclamație. Altceva mai ceva de spus? Da, da. Vino, mă, cu